Întrebare întrebătoare. Voi câte rețete de zacuscă știți? Ei bine, astăzi vreau să vă arăt încă una. Zacuscă de dovlecei, dulceagă, aromată și foarte gustoasă, este un deliciu pe care cu siguranță îl veți prepara în fiecare an. Ca ingrediente vom avea nevoie de 2 kg de ardei copți, 2 kg de dovlecei, 1 kg de ceapă, o jumătate de litru de ulei spornic omega 9, câteva crenguțe de cimbru, câteva frunze de dafin, 1 litru și jumătate de bulion, căței de la o căpățână de usturoi, sare și piper. Voi începe această rețetă cu uleiul meu preferat, spornic omega 9, din care va trebui să măsor o jumătate de litru. Acesta este un ulei 100% high oleic, adică are o cantitate mare de acid oleic, benefic în alimentație. În plus, este de foarte bună calitate. Îl puteți folosi cu încredere la conserve, pentru că le ajută să se păstreze mai bine peste iarnă. Pentru conserve în cantități mai mari, găsiți în comerț și ulei spornic omega 9 în ambalaj de 1,5 litru și 2 litri. Voi pune uleiul într-o cratiță încăpătoare și voi aștepta să se încălzească. În uleiul preîncălzit puteți adăuga ceapa pe care eu am tocat-o la cuțit, însă puteți trece și prin robotul de bucătărie. Iar dacă vă întrebați dacă am plâns, ei bine da, am plâns pentru că am tăiat foarte multă ceapă, însă de fiecare dată când tai ceapa la cuțit, am impresia că zacusca este mai gustoasă. Voi adăuga și puțină sare și voi găti ceapa până când se va înmuia, aproximativ 10 minute, pentru că avem o cantitate mare. Când ceapa s-a înmuiat, pot adăuga dovleceii, pe care la fel i-am tăiat în cubulețe mici. Bineînțeles că voi îi puteți și răzui, asta dacă vreți să vă complicați mai puțin viața. Voi găti și dovleceii până când se vor înmuia, aproximativ un sfert de oră. Dovleceii s-au înmuiat și miros foarte bine. Pot pune acum usturoiul pe care îl voi răzui. Și pe care îl gătesc pentru 2-3 minute. Pot adăuga acum ardeiul copt, puteți folosi orice fel de ardei, eu am capia, însă este foarte bun și gogoșarul. Și acesta este tăiat în cubulețe mici, tot la cuțit. Adaug și bulionul. Ierburile aromatice din grădina mea, cimbru și frunze de dafin, însă voi puteți pune orice fel de ierburi aromatice doriți. Le voi pune ca atare pentru că le voi scoate la final. Voi condimenta cu sare și cu piper și voi amesteca foarte bine toate ingredientele. Voi lăsa zacusca să fiarbă la foc mediu și voi amesteca în ea foarte des pentru a fi sigură că nu se arde. Va trebui să o fierbeți pentru aproximativ o oră, în funcție de cât de groasă doriți să fie la final. După o oră de fiert, cam așa va arăta zacusca, a scăzut destul de mult, uleiul se vede că a ieșit la suprafață, cam aceasta este consistența. Voi o puteți lăsa și mai mult dacă doriți o zacuscă foarte scăzută, mie îmi place așa, totuși aveți grijă ca zacusca să scadă măcar o treime. Am oprit focul și o voi lăsa să se răcurească pentru 10 minute, iar între timp voi scoate ierburile aromatice. Urmează acum să pun zacusca în borcane. Pentru asta am spălat borcanele cu apă și detergent, apoi le-am pus la cuptor la 110 grade, cât să fie foarte bine uscate. În felul acesta sunt sterilizate.
După ce am umplut borcanele, va trebui să pun capacele și să le strâng cât pot eu de bine. Dragii mei, trebuie neapărat să încercați și voi această zacuscă minunată de dovlecei. Este simplu de făcut, ușor dulceagă, foarte gustoasă și aromată. Bineînțeles că o puteți și personaliza și mai puteți adăuga alte legume. Mai puteți pune morcov, vinete sau chiar ciuperci. După ce ați strâns foarte bine borcanele, le mai puteți fierbe și la bain-marie, asta pentru un plus de siguranță pentru 20 de minute din momentul în care apa a început să fiarbă. Zacusca este de-a dreptul minunată, foarte gustoasă, ușor dulceagă și foarte aromată. O puteți servi pur și simplu pe pâine, cu puțină brânză telemea și va fi o minune. Sper din suflet să încercați și voi rețeta și să vă fie de folos. La revedere!